Vă voi arăta niște scheme pe Super Slide, Jungle Roll și Lava Rush. Și sunt destul de ușoare, numai să vă luați checkpoint-urile, nu ca mine pe Super Slide, că eu fac schemele și mă duc papa după. Ajung la ultimul checkpoint, mă bag în apă din greșeală și nu mi-a checkpoint și mă dă de la trambulină. Da, asta v-am povestit în episodul trecut. Ok, deci Super Slide-ul. Aici, în față, există o schemă, dar pe bune, e grea, n-am învățat-o. Numai aici, la trambulină, există o schemă, asta. Și aici, asta. Asta nu faceți ca mine, așa de urât. Că e cam nasol. Asta mai e o schemă. Și schemele astea. Da, dar nu faceți ca mine, că aia nu a fost schemă. Ignorați asta, dar măcar m-am calificat. Yay! Așa, și revenim când vine următoarea mapă. Da, și acum este Jungle Roll. Jungle Roll pus numai 2-3 scheme. Dar măcar îs câteva, te ajută. Prima, te dai pe nu ca mine, nu așa. Te dai pe burtă. Bă, da. Te dai așa pe burtă și apeși aproape de fiecare. Mor. Ați văzut cum am făcut puțin? Da, dar nu prea mi-au mers. Că nu m-am mai antrenat. Mai ales pe Jungle Roll. Pe blog, deci da. Îmi vine să mă sinucid. Bine. Nu vreau să spun aia, dar mă enervez. Acum pe bune zici că am fost bot. Și era chestia asta, dar nu prea e schemă. Hai să ne și calificăm și ne vedem în următoarea rundă. Așa, acum se pune ultima mapă. Adică Lava Rush. Ultima mapă. Pe Lava Rush sunt multe scheme. Așa, pe aici. Ăsta și mor. Așa și da. Eu am să mor. Și de aici e așa. Dar nu cum am făcut eu. Zici că nici nu joc Stumble, guys. Așa. Și mergeți pe asta până aici, că altfel o să muriți în lavă dacă mergeți până departe. Nu. Ok, aici faceți așa și așa. Și ajungeți acolo și aici faceți așa. Dar nu mere. Stai, că nu mai mere. Nu mai miese. Așa. Și așa ați făcut easy win. Asta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați like și subscribe și share. Asta a fost episodul. Pa, pa!